Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vă voi prezenta primele platine sau trofee de platină deblocate de mine. Pentru cei care nu știu, o platină este un trofeu primit automat după ce toate celelalte trofee au fost deblocate. Dacă îți place ce vezi și vrei mai mult content de genul, nu uita să lași un like și să te abonezi. Primul trofeu a fost God of War din 2018, care continuă povestea lui Kratos, dar în mitologia nordică. Alături de fiul lui, ei vor să împrăștie cenușa lui Fei, a doua soție a lui Kratos și mama lui Atreus, de pe cel mai înalt vârf din cele 9 tărâmuri, pentru a onora acesteia ultima dorință. God of War e un joc cu o poveste superbă și e destul de ușor, dat fiind că nu are trofee legate de dificultate. În schimb, cel mai greu trofeu e Chooser of the Slain, care este deblocat după lupta cu Sigrun. Eu joc majoritatea jocurilor pe mediu pentru o experiență echilibrată, dar pentru Regina Valkyrie am dat pe cea mai mică dificultate pentru binele sănătății mele mentale. Dar am reușit să o înving și aici este platina. Cea de-a doua platina a fost Need for Speed din 2015, unde jucătorul și un grup de personaje vor să devină cei mai cunoscuți șoferi din oraș. Ca și orice NFS, totul se rezumă la mașina face vrum și în spate mașina de poliție face... Din punctul meu de vedere, a fost un joc foarte meh, cu niciun trofeu greu sau care să dureze mult de deblocat sau un alt motiv care să facă această experiență memorabilă. Dar asta și pentru că îl compar în mintea mea cu NFS Most Wanted. Nu tu, dar aici platina pentru cel din 2015. Următoarea platina a fost Sergei Peterman! Marvel Spider-Man din 2018. Primul joc, omul paiangan de pe PS4, urmărește povestea lui Peter Parker la 8 ani după ce își capătă puterile. În acest joc, el investigează o nouă bandă de criminali cu puteri supranaturale. Din punct de vedere al trofeelor, e un joc destul de ușor, care, la fel ca și God of War, poate fi terminat pe orice dificultate. Separat de platină, este un trofeu pentru terminarea jocului pe cea mai mare dificultate, dar pe noi ne interesează doar platina. Cel mai plictisitor trofeu este pe departe Sightseeing, unde trebuie fotografiate toate obiectivele din oraș, dar modalitatea fluidă și distractivă de deplasare face experiența mai suportabilă. Vă lăs aici platina și pe lângă platina recomand și DLC-urile acestui joc. Platina numărul 4 este Horizont Zero Răsărit, unde bați dinozauri roboți cu un arc și o suliță alături de surioara Aliaj. Ea încearcă pe parcursul jocului să afle ce a dus la sfârșitul civilizației moderne. Acesta a fost un alt joc fără trofee grele, cel puțin în jocul principal. Pentru mine, cel mai greu trofeu a fost în DLC, pentru că a trebuit să dobor 6 urși robot ce dau foarte mult damage și au foarte multă viață. Dar am alungat urși din Frozen Wilds și, pe lângă platină, am obținut și 100% pentru DLC-uri. Următoarele 3 jocuri fac parte dintr-un pachet cu un personaj foarte carismatic și anume Assassin's Creed The Ezio Trilogy. Assassin's Creed este o serie pe care inițial am jucat-o acum mai bine de 10 ani și care m-a atras prin faptul că a încercat să rescrie evenimente și personaje istorice într-un mod inedit. Am început cu Assassin's Creed 2, unde Ezio se întâlnește cu Mario! În acest joc, Ezio caută să-și răzbune tatăl și frații și devine pe parcursul la 23 de ani parte al ordinului ascuns al asasinilor din Italia renascentistă. Assassin's Creed 2 are 2 trofee grele, Messer Sandman, unde trebuie să arunci nisip în fața 4 inamici, și Sweeper, pentru care trebuie să dobori 5 inamici cu o suliță. De asemenea, Assassin's Creed 2 are și un trofeu extraordinar de plictisitor, și anume In Memory of Petruccio, pentru care trebuie să colectezi 100 de pene împrăștiate pe toată harta și care nu sunt marcate, iar singura șansă de a le găsi este, ați ghicit, un ghid. Și platina. Al doilea joc din trilogie, Assassin's Creed Brotherhood, îi urmează viața lui Ezio după ce acesta devine maestrul ordinului. El încearcă să recupereze mărul din Eden de la templieri în Roma, mai exact de la Cezare Borgia. Cel mai greu trofeu din acest joc și primul de acest fel din serie este Il Principe, pentru care trebuie făcute toate obiectivele secundare. Misiunea care iese în evidență este cea cu tancul, în care nu trebuie să iei deloc damage, dar am făcut-o și pe asta și aici aveți platina. Ultimul episod din viața cu Ezio se numește Assassin's Creed Revelations. Ezio, la 52 de ani, ajunge în Constantinopol pentru a găsi biblioteca lui Altair, protagonistul din primul joc. Jocul nu are niciun trofeu greu în jocul principal, dar în trilogie vine la pachet cu DLC-ul, care are 2 trofee foarte enervante și anume Impress Warren Vidic și Cross Sticks Without Dying. Pe lângă că gameplay-ul din DLC nu are nicio legătură cu cel din jocul principal, aceste trofee cer să nu mori pe o porțiune de platforming destul de lungă. Dar aici aveți platina.
Am continuat seria de platine cu Assassin's Creed 3, ultimul joc cu Desmond, care, în secvențele din prezent, încearcă să împiedice sfârșitul lumii. Aici preluăm controlul lui Haytham și apoi a fiului său Connor pe vremea Revoluției Americane. Cel mai greu trofeu și cel pentru care am crezut că voi renunța la platină este Entrepreneur Not Pirate, unde trebuie să făcute toate misiunile navale, iar cea mai grea misiune este The Giant and the Storm. Deși la o primă vedere poate părea destul de simplă, pentru că trebuie să scufunzi doar 3 vapoare, acestea trebuie scufundate într-un mod foarte specific, trăgând în butoaiele lor cu praf de pușcă. Dar, după multe încercări, am reușit să fac această misiune, să deblochez trofeul și ulterior platina. După săptămâni și chiar luni de Assassin's Creed, am revenit la universul Marvel cu Miles Morales. Hai jos de acolo, mă, prințule! L-ai prins? El e omul paiangă, În acest joc, după ce Peter pleacă din New York, Miles preia îndatoririle de un păianjen și luptă contra inimicului lui etern, Kilometri Morales, și a unei noi găști care preia controlul orașului. Acesta este un joc care poate fi terminat lejer într-o zi și, din punctul meu de vedere, ar fi trebuit să fie un DLC, iar singurul trofeu mai enervant, ca să zic așa, ar fi Plus care cere să rejoci jocul. Dar, după cum puteți vedea, l-am rejucat și am obținut și platina. Iar platina numărul 10 a fost Death's Door, un joc indie din 2021 pe care l-am văzut prima dată pe stream la Creative Monkeys atunci când a fost lansat. În Death's Door jucăm cu Zero, care trebuie să colecteze suflete și să le ducă la anaful vieții de apoi. Singurul trofeu greu a fost Academy of Umbrellas, în care trebuie să termini jocul folosind doar o umbrelă care dă jumătate din damage-ul normal. Cea mai bună strategie este să folosești magii care dau considerabil mai mult damage pentru a obține platina. După o experiență nouă cu Relu în Death's Door, am revenit la ceva cunoscut și anume la Assassin's Creed Liberation. Jocul care ar fi trebuit să fie un DLC pentru Assassin's Creed 3, dar Ubisoft a decis să-l vândă separat, pentru că bani. Acțiunea se petrece în Louisiana și urmărește prima protagonistă din serie, pe Evelyn. Scopul ei este de a elibera sclavi și de a elimina prezența templieră din teritoriu. Liberation nu a avut vreun trofeu care ești în evidență, în schimb a avut o mecanică interesantă care îți permite să-ți schimbi degizarea între sclav, aristocrat sau asasin, cu diverse avantaje și dezavantaje pentru fiecare. Asta o face pe Evelyn primul asasin veritabil din serie, cel puțin din punctul ăsta de vedere. În afară de primul joc unde Altair putea fi confundat cu un călugăr, în restul jocurilor protagonistul avea un costum care ieșea destul de tare în evidență. Cel mai mare dezavantaj pentru Liberation este povestea care a apărut foarte grăbită, iar cel mai mare avantaj al lui este că e în platina. Următorul trofeu de platină a fost Man-Eater. În jocul Shark Week preluăm controlul unui pui de rechin ce trebuie să crească și să evolueze pentru a putea să se răzbune pe pescarul care a încercat să-l omoare. Nașul Rechinașul a fost un joc distractiv de la început până la sfârșit, fără trofee grele, dar puțin plictisitor din punct de vedere al colectibilelor. Am jucat și DLC-ul, dar pentru că avea un bug care împiedica deblocarea trofeelor, nu am mai stat să-l termin. Dar aici aveți platina pentru jocul principal. Norocosul număr 13 a fost ultimul joc din seria God of War, adică Ragnarok. Pe scurt, Kratos revine alături de fiul său, acum adolescent, pentru a lupta contra lui Odin. Cel mai greu trofeu, The True Queen, este obținut într-o luptă cu Gna, regina Valkyrie, dar la fel de greu este și Grave Mistake, obținut în urma luptei cu regele Berserk, Hrolf. În fine, aici aveți platina. Următorul joc a fost Lego DC Super Villains, în care am putut să mă creez în joc cu superputeri în universul DC. În joc, supereroii acestui univers dispar, iar personajele tradițional negative le iau locul pentru a proteja planeta. Cel mai greu și plictisitor trofeu a fost Do You Like Gold Bricks, Batman?, în care trebuie colectate toate cărămizile de aur. Ele sunt găsite fie pe hartă, fie găsind colectibile, fie ca recompensă pentru misiuni secundare, iar voi aici găsiți platina. Ultimul trofeu a fost pentru Alan Wake, pe care l-am jucat cu ocazia lansării celui de-al doilea joc. În el, un scriitor încearcă să-și găsească soția în timp ce trăiește evenimentele din ultima sa carte, pe care nu și aduce aminte că a scris-o. Acesta a fost primul joc cu trofee legate de a termina jocul pe cea mai mare dificultate pe care l-am terminat până acum și odată cu acest trofeu am deblocat și această ultimă platină. Mă gândesc ca într-un clip viitor să prezint și jocurile la care nu am obținut platina, așa că vă rog să lăsați în comentarii dacă vreți să vedeți asta. Voi încerca să postez cam o dată pe lună, poate mai repede, poate mai greu, în funcție de jocul pe care îl joc, dar până atunci nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și vă urez o zi faină!